După ce Isus a murit, un soldat i-a străpuns coasta cu o lanse și a ieșit sânge și apă. Aceasta este scris în Biblie, Ioan 19:34. Dar ce s-a întâmplat cu acel soldat? Conform tradiției, se spune că numele lui era Longinus. După ce l-a lovit pe Isus, se crede că a fost vindecat de orbire când sângele și apa i-au atins ochii. Această imagine puternică arată că, chiar și în moarte, Isus a adus vindecare și schimbare. Este un reminder al impactului profund pe care sacrificiul lui Isus l-a avut, chiar și asupra celor care au luat parte la răstignirea sa. Unele legende spun că Longinus a devenit un credincios, realizând că Isus era Fiul lui Dumnezeu, subliniind harul și mila lui Dumnezeu, și cum acestea ajung chiar la cei mai neașteptați oameni. Și dacă crezi că Isus este calea, adevărul și viața, urmează acum și scrie amin